Vreau să vă arăt astăzi pas cu pas și buton cu buton cum anume scanez cu un Panda Smart un caz de protetică pe implante. Primul buton de care avem nevoie este Create Order, care ne introduce în această fișă a pacientului. Și noi aici, bineînțeles că trebuie să scriem datele de care avem nevoie. Da? Pentru tehnician este fișa asta. Da? Numele pacientului, numele doctorului, putem alege dintr-o listă de doctori de la acea clinică pe care o setăm dinainte, implant ca protocol și interference scan body, adică un singur corp de scanare pentru două implante. Anatomic crown și anatomic pontic, așa cum e configurația punții. Și acum alegem culoarea, A3 în cazul nostru, materialul, zirconiu IML, multilayer. Eu folosesc numai zirconiu Katana. Și acum alegem o poză, am făcut o poză cu cheia de culori și putem să o încărcăm în fișa pacientului ca să o aibă tehnicianul în caz că vrea să macheze. Și acum Save and Scan. S-a salvat fișa pacientului și începe scanarea. Și începem cu arcada antagonistă. Repede pe ocluzal, apoi pe palatinal, da? Nu e nicio problemă la scanarea metalului, în 2025 e o problemă de mult depășită. Și apoi ne întoarcem spre vestibular după ce am scanat palatinal. Când ajungem la anterior, facem mișcarea de rocking. Când am făcut filmarea asta, doar mișcarea de rocking o știam, însă apoi am văzut la IDS, am învățat de la cei de la Panda că e mai rapid dacă pe muchile incizale înclin perpendicular cu muchea incizală scannerul în așa fel încât să cuprind și partea din palatinal și partea din vestibular. Și e mai rapid așa, economisesc niște mișcări. În orice caz am terminat cu partea vestibulară, apoi umplu niște goluri. Urmează să mai scanez puțin palatul, mai mult demonstrativ, nu avem nevoie în cazul ăsta, bineînțeles. Scanarea de antagonist s-a terminat și acum urmează mandibula. Prima oară desfacem capele de vindecare ca să scanăm gingia liberă așa cum este. Și acum trecem la mandibulă și vreau să vă arăt puțin ce greșeală am făcut. Uitați-vă cum depărtez obrazul. Doar cu un deget și doar o parte, doar o hemiarcadă. Asta înseamnă că cealaltă se umple cu salivă, mai ales la mandibulă. Și uitați cât de anevoios și de câte ori se blochează scannerul și câte mișcări în plus trebuie să fac pentru că am optat pentru modul ăsta de a îndepărta obrajii. Da? Nu e un cap de țară, mai ales dacă dau cu rapidul, dar vedeți că e mult mai anevoios, da? Durează mult mai mult. A durat 54 de secunde. Mult. Acum am trecut la byte, îi explic pacientei ce să facă, da? Să țină strâns, adică, și apoi pornesc scanarea pentru o parte și pentru cealaltă parte. Nu mișcă pacienta între cele două scanări, sub nicio formă. Și se cheamă că am terminat. Sus, jos și byte. Acum se optimizează, se procesează, practic, toate cele trei scanări, se aliniază una cu alta. Și acum nu mai rămâne decât scanarea cu scanboard-urile în poziție. Astea sunt scanboard-uri de la Resista. Și îmi place foarte mult forma asta pentru că am citit niște studii în care forma asta de ciocan așa era mai bună în precizie dimensională. Le înșurubez și acum ce îmi rămâne să fac este să îi spun scannerului meu unde se află viitorul scan body, care e locul. Da? Mă întorc la scanare, selectez scanarea de scan body și decupez locul unde se află el. Și acum încep să scanez. Și o să-mi scaneze doar pe bucățica aia, o să-mi înlocuiască în scanarea originală a mandibulei partea cu corpul meu de scanare. Ajunge atât, nu mai trebuia să scanez mai mult decât atât, dar asta e altă greșeală pe care am făcut-o, nu știam atunci ce știu acum și scanam meticulos scan body-urile, ele nu trebuie scanate atât de meticulos, cu toate că se scanează frumos, e satisfying, n-am ce să spun. Dar ajunge și o latură, dacă e scanată, e suficientă. Îl înșurubez pe poziția posterioară acum, aceeași piesă, nu-mi trebuie două. Și selectez a doua scanare. Asta e rostul opțiunii acelea de Interference Scan Body. Practic îmi face două scanări, pentru fiecare scan body câte una și le unește ulterior. La acest al doilea scan body vedeți că scanarea e mai anevoioasă, apare o chestie albastră pe ecran. Asta era o funcție care au scos-o pentru că nu era bună. Era un fel de asistență pentru clinician ca să știe
când să rotească scannerul și în ce mod, în așa fel încât să nu se mai întrerupă scanarea. După cum vedeți, nu a funcționat. În zona mandibulară s-a dovedit că făcea probleme și au scos-o până la urmă. Așa, acum apăsăm Next, se optimizează și se cheamă că avem o scanare completă, da? Întreagă. Next mai departe și se procesează scanarea noastră așa cum e, cu scanbody-ul, cu tot. Și mai trebuie să verificăm mușcătura. Și ca să facem asta apăsăm pe ocluzagram ca să vedem punctele de contact ocluzale. Le verificăm și cu hârtia de articulație dacă vrem. Eu n-am avut nevoie să fac asta pentru că deja le vedeam că sunt cele reale, cele adevărate. Era o ocluzie la care îmi dădeam seama repede de toată povestea asta. Și acum trebuie doar să mai înșurubez frumos capele de vindecare la loc și să uploadez scanările. Atât. Și acum ce mai trebuie să mai fac este să îi spun softului meu la ce laborator să le trimit. Le trimit la laboratorul meu pentru că eu eram laboratorul, se uploadează și se cheamă că am scăpat de firma de cutierat și tehnicianul se poate apuca direct de design. În realitate, toată povestea asta mie mi-a luat 30 de minute pe ceas și am apăsat pe finish, am terminat și vă mulțumesc pentru atenție, oameni buni, că nu mai am ce să vă arăt.